Biblioteca Județeană Ovidiu Sușanu Hunedoara Deva derulează o serie de proiecte menite să încurajeze lectura și interesul față de cărți în rândul membrilor comunității. Printre acestea se numără amenajarea în diferite puncte din municipiul Deva a unor mini-biblioteci cu cărți accesibili gratuite oricărui amator de lectură. Pentru că donația de carte este tot mai rară, acum reprezentanții instituției fac apel către hunedoreni să sprijine funcționarea în continuare a mini-bibliotecilor, donând cărți. Luna trecută vă informam că rafturile mini-bibliotecilor din Deva au fost golite de diferite persoane despre care se presupune că le-au folosit pentru a face focul. Aceste biblioteci în aer liber se alimentează cu ajutorul donațiilor făcute de cetățeni, astfel încât să existe întotdeauna un număr suficient de cărți, de preferință din domenii diverse, care să fie pe gustul cititorilor. Facem un apel către cei care au în biblioteca personală cărți de care se pot dispensa să aducă aceste volume la sediul central al Bibliotecii Județene Ovidiu Sușanu Hunedoara Deva din municipiul Deva, strada 1 decembrie 1918, numărul 26. Prin gestul dumneavoastră generos, cărțile vor putea ajunge la cât mai mulți iubitori de lectură care, din anumite motive, nu au altă posibilitate de a se dedica plăcutului răgaz al cititorului. A declarat Sebastian Bara, managerul Bibliotecii Județene Ovidiu Sușanu Hunedoara Deva.